După ce a câștigat fără emoții întrecerea județeană, Corneștiului Nelu Radu ar putea avea parte de un adversar foarte dificil în barajul pentru Liga a treia. Toată lumea vrea adversare din Giurgiu, dar se pare că Gloria Corneș va juca împotriva campioanei din Prahova. Vorbesc surse din cadrul Asociației Județene de Fotbal. Meciurile de baraj pentru promovarea în C se dispută miercuri 15 iunie de la ora 17:30. Stadioanele și echipele urmând să fie anunțate oficial de federație în câteva zile. Pe Eugen Popescu sunt șanse să se dispute partida dintre câștigătoarele din București și Ilfov.